Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi arăta modul de execuție a unei umpluturi într-un spațiu curbat. Rămâneți alături de mine până la final. Vom începe cu țesătura acestei umpluturi din mijlocul spațiului, prinzând de buclele șnurului și făcând această țesătură în zigzag, cu acul spre interiorul lucrului și cu firul cu care țesem să fie tot timpul înaintea noastră. Vedeți, eu din mijloc am prins cam din aceleași bucle ca să nu mă lărgesc prea mult și am prins în partea dreaptă această țesătură de 4 ori, prinzând fiecare buclă a șnurului. După aceea vom trece în partea stângă, în partea opusă de unde începeți dumneavoastră țesătura, cu acul tot timpul spre interior și vedeți, firul de țesătură este înaintea acului meu, dar acul să fie deasupra firului. Și realizăm această țesătură încrucișată, în zigzag, să spunem. Prindem cele 4 fire pe care le-am realizat la început, se formează acel grup de 4 fire și le prindem pe toate 4 împreună. Vedeți, cu acul trec pe sub ele. Aici, în partea stângă, am făcut doar 3 pentru că este începutul și ca să pot să fac curba. Iar acum voi face 4 puncte de feston, prinzând grupul care mi s-a format. Deci am realizat cele 4 puncte de feston și acum din nou mă duc în partea opusă și voi realiza din nou această țesătură în zigzag. Practic se repetă această operație, doar că în acest tutorial am ales de fapt această formă un pic curbată ca să vă pot explica modul în care se realizează țesăturile, nu numai în formă dreaptă, adică este un secret ca să putem să realizăm o umplutură și să arate bine și în spații care nu au această formă dreaptă. Vedeți, din nou am realizat aceste 4 fire, grupuri de fire țesute în zigzag și din nou voi realiza cele 4 puncte de feston. Ca să putem să facem o umplutură într-un spațiu curbat, trebuie tot timpul ca umplutura noastră, în modul de execuție a acestei umpluturi, să fie tot timpul drept, adică în momentul în care noi realizăm umplutura, în fața noastră să fie modelul nostru să fie drept. Și v-am spus, ca să putem să realizăm într-un spațiu curbat, este secretul în sensul că vă voi arăta imediat când voi ajunge în acea parte curbată. Din nou realizez cele 4 puncte de feston. Eu am ales această umplutură, dar pentru orice fel de umplutură este același secret pe care îl realizați. O să vi-l arăt imediat.
În partea externă a modelului, care este în formă curbată, v-am spus, o să încercăm tot timpul să mergem în fiecare urechiușă a șnurului și să depășim chiar o urechiușă, iar în interiorul curbei, deci unde este șnurul, modelul mai strâns acolo, vom încerca să mergem mai pe loc ca să putem să reușim să facem umplutura noastră să fină dreaptă. Vedeți aici, eu pe lateral, în exterior v-am spus, am prins practic toate ochiurile, toate buclele șnurului în acest grup de 4 fire țesute. Iar acum când mă voi întoarce în partea opusă, deci practic unde șnurul este mai adunat, vedeți, aceasta este partea externă, așa am numit-o eu. Aici vom încerca să mergem în fiecare urechiușă, dar să prindem și de 2 ori în aceeași urechiușă. Vedeți? Eu acum prind în aceeași urechiușă al doilea fir de țesătură. Ca să reușim să depășim curba și ca umplutura noastră să iasă dreaptă. Vedeți și al doilea, ultimul de fapt, fir de țesătură. Pe toate 4 le-am făcut doar în 2 urechiușe. Din nou voi face cele 4 puncte de feston. Iar acum înspre exterior vom prinde fiecare urechiușă, dacă este necesar, sau depășim chiar și o urechiușă. V-am spus, în momentul în care avem o umplutură în formă, ce avem forma de, să zicem, curbată, umplutura, ca să arate bine și să vină frumos, trebuie să mergem înspre exterior cu țesătura, nu numai aceasta în zigzag, și cealaltă simplă, deci să putem depăși curba. În interior țesem mai des, iar înspre exterior depășim o urechiușă, 2, depinde ce fel de umplutură avem noi. Deci, practic, acesta este secretul. Ca să nu vină strâmbă umplutura, în momentul în care ne uităm la finalul lucrului, să arate bine lucrul nostru. Vedeți, fac și al 4-lea punct de feston. Am intrat în toate urechiușele externe. În interior, din nou, voi realiza cele 4 fire de țesătură, dar din nou voi merge, vedeți, cu câte 2 fire în aceeași urechiușă. Ca să pot să trec de această curbă. Și v-am spus, în momentul în care faceți țesătura, când vă uitați la lucrul dumneavoastră, să vină dreaptă. Deci să nu vină un pic strâmbă în partea stângă sau în partea dreaptă, să fie tot timpul dreaptă. Practic, aceasta este tot secretul. Orice fel de umpluturi v-am spus. Eu am ales această umplutură, dar pentru orice fel de umplutură cu țesătură și simplă, la fel v-am spus. În interior mergem mai des, iar înspre exterior depășim câte o urechiușă. Vedeți, acesta este rezultatul final. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și ne vom revedea la următorul tutorial. La revedere!